poveștile fiecare dintre noi. Aș dori să-l invit pe un domn care a dorit să ne povestească despre lucrarea dumneavoastră. Vă rog frumos, domnule Șapure, și eu pentru dumneavoastră am și un rămas pe stand de la cultură. Vă mulțumim din suflet că existați și vă mulțumesc frumos, domnul, ca să fiți venit și vă ascultăm. Permisiunea noastră să dau un asta jos, să mă simt mai limpide. Cred că am să vă țin de votul că vrei să vedem așa. Progres, bineînțeles. În primul rând vreau să vă mulțumesc pentru onoarea de a mă invita la această frumoasă întâmplare, această întâlnire. Și fiind foarte aproape de momentul pe care l-am folosit, vreau să vă spun că am închis câteva fracțiuni de secundă ochi și am închipuit cam cum se distrau foxenii odinioare, 70-80 de ani. Deci eu nu spun vechi foxenii, nu. Nu sunt vechi. Sunt ai noștri, suntem noi, frate. Și sincer să fiu, atunci când mă așez la măsuța mea și scriu, ascult asemenea muzică veche, îmi fac o cafea aromată, închid foaia, pagina și mă rog, Doamne, să fie ceva frumos, să placă cititul. Dacă reușesc sau nu, nu mai știu. Înainte de a vorbi foarte, foarte puțin succint despre lucrarea mea, vreau să... De fapt, am dedicat un moment special domnului Bosdanian. Deci, doar un moment am spus. Aceasta este cartea pe care vă dă. Și vreau să vă spun și ceva vorbe. Hai, Rănuț! Știți ce am spus? Am dorit această carte în șoaptă. De ce? Pentru că am cartea șoaptelor aici. La mine. Și am să rog pe domnul profesor să-mi dea și mie un autograf. Și vă mai spun un secret mic. Aici am scris în felul următor. Am întâlnit din 3 decembrie 2014. Deci, în 7 ani, exact acum 7 ani am găsit cartea dumneavoastră. Am văzut pe la Mangalia, dădeam mereu în urmă. Și am găsit un regres, la Focșani. Și mi-am pus aici data ca să o am o amintire, când soția mea se afla la părinți la Pămânești, la Coleț Via. Tot așa să-mi aduc aminte când noi împlinim o vârstă. Deci dacă era cu 7 ani, nu mai sunteți același. La 7 ani odată, numai mintea rămâne. Da, legat de dumneavoastră, ce vreau să vă povestesc tuturor. Și chiar de Focșani are legătură cu strada Avântului. Mama mea a fost secretar dactilograf când era domnul director Măruțean din Alcol, la VAD, se numea. Acolo cu cine era coleg? Cu doamna Bosdanian, doamna Mioara. Mama domnului... Într-una din zile copil fiind, dar mi-aduc aminte că era prin anul 68-69, fiind în birou la doamna Bosdanian, care lucra la Serviciul Financiar Contabilitate, îmi spune, urcă-te repede pe birou și stai că-ți fac un semn să sari în spatele cuiva. Eram copil și rușinos de felul meu. Mi-a intrat domnul Bosdanian. Vă dați seama că m-am înfăstăcit și n-am mai făcut acest gest. Nu, n-am mai făcut acest gest, mi-a fost rușit. Dânsa atunci ce-a făcut? Mi-a strâns mâna și mi-a spus ceva. Același lucru după 50 și ceva de ani vreau să-l fac eu acum. Se strâng mâna. Și să-i mulțumesc pentru ceea ce dă literaturii românești. Și am avut, de asemenea, norocul să-l cunosc și pe domnul inginer Bosdanian, un foarte bun specialist în domeniul vinului, care, tot în acea perioadă, aproape de anii 70, copil fiind, am văzut colosal vestea, am ascultat-o, de insele de la Paris. El a adus coniac în România. Deci, primul coniac triumf l-a făcut tata, amigurile sau în facă peste. Așa. Și cu aceea ocazie mi-a dat și un suvenir mic. Și am fost foarte, foarte fericit că am primit așa. Încă, revenind pe scurt la orașul Focșani și la părticica mea, am încercat pe cât posibil să fie cât mai naturală, să nu folosesc prea multe surse. Din câte am știut ce am putut să obțin așa, să fur cu urechi, am scris despre negustori, despre doctori,
Despre profesori, mi-am iubit foarte, foarte mult profesorul și la un moment dat îi denumesc icoana vieții mele și nu o spun așa sintetic, o spun din suflet. I-am iubit foarte mult și am profitat de acest lucru și am cuprins în cartea mea. Împreună cu soția mea avem un băiat biologic, dar însă mai creștem încă 3 băieți. Asta n-ar fi ceva ieșit din comun. Unul dintre acești băieței, care am ținut să-l am aici lângă mine, este elev în clasa 10 la Liceul de Arte, clasa Arhitectură. Înmoștenește pe undeva dragostea de Focșani și desenează clădiri vechi. Le caută și le desenează. Una dintre aceste clădiri este Biserica Domnească, dărâmată de comuniști. Și în mintea lui de copil, și să sperăm și să dea Dumnezeu să fie mintea lui de viitor arhitect, a desenat această biserică și a încadrat-o exact în locul unde a fost între blocurile care sunt acum. Respectiv Farmacia Catena și Dr. Max. Iar biserica a pus acolo. Și, ca o completare, domnul Petru Milcu a venit cu ideea să se facă un banner și să fie acolo amplasat ca vechi focșeneni care trec pe acea zonă să-și amintească de... La Biserica Domnească a fost preot Părintele Bălănuță. Și Bălănuță. Tata, doamne... Tatăl Claudie și Și apoi la capela militară. Ești de istorie, Focșani. Da. Deci, cam atât, nu vă rețin. Nu vreau să vă sperii că trec 3 sferturi de oră. Cine poate să citească cartea, să o facă cu plăcere și aș fi bucuros. Pregătesc în continuare volumul 2 și ceva inedit, probabil în primăvară, voi scrie despre 3 generații de preoți cu același nume. Este vorba de bunic, tată și fiu. Sau bunic, tată și nepot. Mai mult nu vă desconspir. Seară plăcută și să avem